Dacă ar trebui să-i mulțumesc cuiva pentru tot ce-am realizat în viața mea, în primul rând lui bunul Dumnezeu, măicuței mele și tatălui meu. Când am avut, Dumnezeu mi-a dat, mama m-a crescut, m-a legănat, și tatăl meu să mă respect m-a învățat. Astăzi sunt un om realizat. Dă, Doamne, o lege din seară, părinții să nu mai moară, nici tatăl meu, nici mama mea. Doamne, toți tații din lume să trăiască mult și bine, așa și măicuța mea. Dă, Doamne, o lege din seară, părinții să nu mai moară, nici tatăl meu, nici mama mea. Doamne, toți tații din lume să trăiască mult și bine, așa și măicuța mea.